Bună ziua tuturor! Îndeosebi fetelor care iubesc să-și acopere unghiile cu gel. În acest video vreau să vă arăt cum se îndepărtează gelul de pe unghii în condiții casnice. Avem nevoie de o pilă cu rigiditatea 80% și o periuță. E bună și periuța de dinți veche. Roadem unghia perpendicular până la lungimea dorită. Dacă dorim să avem forma unghiei rotundă, vom rotunji colțurile. După aceasta începem a pili gelul de pe unghie. Ne stăruim să nu roadem foarte mult în același loc pentru că provoacă frigeri. Periodic ștergem praful de pe unghie cu periuța de dinți. După ce am scos gelul de pe unghie, mai dăm formă încă o dată unghiei noastre. Gelul de pe unghie e scos. Vă mulțumesc frumos pentru atenție. Dați like-uri, abonați-vă la canal, puneți comentarii. Vă aștept la următoarele video. O zi bună! La revedere!